v-am regăsit la un nou vlog. Suntem aici în Brawl Stars. Am jucat eu offline și am făcut rank 15 pe Bea. Uitați aici. Și acum vrem să facem rank 15 pe Jackie, dar că nu cred că o să reușim. Mai bine, hai, o să revin într-un moment. Da, între timp m-am conectat și eu la un cont mai slab și nu este al meu. Mi-a dat un băiat, a vrut să îl cresc. Da, despre T-Rex, dacă îl știți, vă l-am prezentat în primul meu videoclip. Și da, o să jucăm acum un meci, dar trebuie să așteptăm până să intre Ion. Oh, a intrat T-Rex, dar că a intrat în meci. Dăm repede spectate pe el. Joacă Gem Grab. Mam, cum l-a omorât pe ăla vostru. Fugi mai bine. Ba, da, luați-le. Așa. A, pierde. Bine. A, stat ăsta așa. Ei au pierdut. N-au ce să vă facă. Fine. Bă, omorâți-i. Bine. Au câștigat 8 trofee. Și acum, ce zici, să mă conectez pe contul trecut? Mai bine jucăm un pic și una. Hai, jucăm pe contul acesta. Să jucăm un duo repede. Poate dacă ceva o să vină și un prieten de-al meu, verișorul meu. Trebuie să vină. Da. Vreau să zic ceva, mai văd Acuș. Era în 2019. Da. Și nu, era 2020. Nu, mai 2019. Da. O să dăm acum un ready. Fain frumos. Dar dă-i volumul mic. Dă-i volumul mic. Așa. Da. Repede intrăm în meci. Du-te tu pe ăla, eu mă duc în mijloc. Da-ți văzut o combinație bună. Parli cu... Am avut un fel de aplicație, maoleu. Un fel de aplicație care ți arăta combinațiile cele mai bune pe modul ăsta de joc și modul ăsta de joc. Maoleu! Ajută-mă! Ion, ajută-mă! Gheorghe, pe mine mă omoară, dar tu... Frank ăla l-am omorât eu. Ba nu, altul. O, Ion. Da, ce să-ți fac? Ca să știți, eu acum mă joc un hater. Industrial. Eu alt brawler. Hai mă că mi-au Frank. Da, mai bine Frank. Spune combinațiile, domnule. Prieten. Ia-ți bar, dacă știi. Dacă nu ia-ți alta. Zi combinație. Frank și Barley? Nu le va frămieje. Că Barley tu ești tank și Barley duci și de pintete. Și tu-l păzești neva. Chiar merge. Da, ar merge. Le-am putea și și paghele. Da, e corect. Dimineața. Mă duc repede mijloc. Să aștept un pic și eu să pușez aici. Mi-l arunc fix în grătina lui Victor pe Insta. Da, deci. Ce se întâmplă? Foc. Mamă, cum au murit, mă. Mi-a murit telefonul. Clar. Bă, fugi. Bine. Hai. Mi-a revenit botul. Fugi. Cred că botul joacă mai bine ca mine. Da, îți dai seama. Da. Știi cine e bun bot sau eu? A? Cine e bun bot sau eu? E una și așa. Așa? Da. Poate botul ăla, că mai bun, Este da? offline. Eu mă dat Să ne luăm Mortis și o să jucăm, o să pușăm. Mamă, trebuie să stăm spectate, mă, în conteș. I'm ready. Stai să-mi aleg și eu. E-ți Frank sau ceva? Bibi. Ar și bună.
Bibi. Așa. Dai ready? Bravo. Hai mă, dai ready. Așa. Hai bă, tare. Să înțelegeți cum stă. El nu și-a făcut niciodată face reveal. Da. Acum stătea cu fața în telefon. Da, fugi! M-a scăpat cu 175 HP sau, nu știu, dacă ceva îmi ziceți voi cât HP. Hai mă, dă, botul joacă mai bine ca el. Ba nu! Ba da. Cine îți că botul joacă mai bine ca mine? Eu. 2v1. Vreau să dăm V1, voi doi contra mea. Hai, adu-ți telefonul, mă repede și Stai. hai mă, odată. Nu e bun. Ne luăm... Eu știu să joc cu Bibi. Eu da. Tu ești Frank. I am Frank Lyra. Și vom reveni peste o oră jumate după ce... Da, mă, da. Că eu sunt tu, mă, da. Eu cam Deci ăsta pune pauză la orice moment. În orice moment. eu tot am avut un canal de YouTube, să vă spun o fază amuzantă de-a mea. Tot aveam canal de Marș, YouTube, mă. dacă îmi spuneam la revedere, mai aduceam cuvinte, adică în loc să termin episodul, mă luam cu altceva și continuam videoclipul. Și pe urmă, la revedere, ne auzim data viitoare și continuam. Bă, da, nu știu ce brolă Și să-mi îmi iau, luau mă. o grămadă de hate, asta mă enervează. Căpșele. Ca să știți, contul ăsta este la un prieten de-al meu, prietenă. Prietenă care... O să jucăm și pe contul meu. Dai ready. Când? Acum. Să dai ready. Că altceva ce să mai faci. Asta și mă uit. Ieți. Tara. Tara? Hai că ne ducem acolo. Ne ducem. Ca să știți, am venit la verișorul meu. Da. Acum suntem pe datele mobile. Pentru că nu am chef. Așa. Deci încolo că nu încap aici. Hai mă. Dă-i ready odată. Mi-e leg de car. Hai după beși să dau urmă. Da. O să dăm 2v1. Da, Și dacă ceva o să jucăm stand-off. Acum. Și dacă ceva... Dacă... Du-te mă pe ale... Aoleu, bă. Ești nebun, mă. Ți-am dat niște... Da, mă, mi-ai dat 0. Stai, mă, acum și pușează. De ce să pusești? Stai. Dacă pot să-l iau pe ăsta, dacă vine mai lângă. Așa, dă-i. Bravo. Vreau să ard, dar mi-e fric să mă... Să-mi fac ultimata. Eu. Ai bani? Am. Stai. Rosa te-am utilizat ce pot? 2. Pot să vin eu dacă vreau. La următorul episod scrieți în comentarii și de să fac Power 9. Am văzut. Da, scrieți în comentarii. Așa. Pe Jessie, pe Dynamite, pe Poco, pe Rico, pe Hai mă, tu ce faci? Stai, FK. pe Barley, Max, Bă, ce faci, mă? Ești bot. Aștept. Aștepți, ai telefon de căcat. Da, mă, ca mine. Aici. Schimbăm repede contul. O jucăm pe Gemgrab, sau Gemgrab. Stai că am eu o mapă. Sau Am eu acum și o mapă. Ne uităm la Friendly Game. eu tot am un map foarte mișto. Replicare mai Ne uităm. Camere Collect. Da. Asta. O am eu. Leon, Sandy, Amber, Lux, colorul. Hai, am eu. De ce nu mi-a dispun mapa? Mapa nu, e invalidă. Adică, N-are nici par. n-are nică.
De save. Nu merge. Ai ceva roșu, Sanco. Nu e nimic roșu. Păi să ce merge. Mai dau cu un obiect, poate. Box nu cred că pot să dau ca, da. Tic-tac. Dați repede. Gata, mă. Scoate boxul. Vă dau invite. Uș. Să le dau invite. Și restul închidem boxul. A, mă. Dar cine e online? Stai că am văzut. Cineva era online. Ah, da. Alte haine, deodată vă zic că ne-a luat aruncator. Dar pe urmă o să-i joc, serios. Mi-aș alege un brawler mai nubuleanu, așa. Eu știu și-o luat. Stați să mă uit. Băi, de ce am dat ca prost? Și-o luat colonelul. E stat fix lângă Rostarlone. E tot bine. Eu fug dacă ceva. Dacă ceva, voi n-ați auzit de mine, eu nu te voi. Știi că cât pune și el? Bine, și mă spamează nebunul. Și ghegetare. Colonelul. Chipul meu rău. Bă, și m-a rupt. Băi, fică-i vozoată. Stai că eu nu-s mort. Eu nu-s mort. Ah! Era să-mi jur pe video. Îți dădeam la capace. Hai, du-te în mățica mea. Dai așa. Bine. L-am aruncat. N-avem voie să ne uităm ce ne luăm. Tot eu. Ca să știți, ăsta e în atât de prost încât ce... Uită Da, ei. că vreau. E agresiv, dar... Stai că uite că dezabonați Și lui- dați dislike. Și lui dați Import. unfollow. Dacă pe mine mă urmărește cineva pe Instagram, din fanii pe el. Le-am spus să urmărească, acum Ana. Ei, cine crezi că mă urmărește? Tu. Ghiță mă urmărește. Îți dau bani. Și Report, îți dau pe... Treci la mine, treci la mine. voi vă luptați, un altă eu... Gata, ați câștigat. Omorâți-o. N-am câștigat. Da, mai. Eu vreau voi doi versus mine. Eu vreau să luptă cu Vrei să lupți? Na, luptă. Luptă, mă, luptă. N-avem voie să ne uităm. Până ce e 1-1, da? 1-1. 1 pentru el și 1 pentru noi, dacă știi ce zic. Așa că noi mai bine. Până la cât jucăm? Până la 5, hai, 5, că trebuie să mă duc și eu acasă. Fiecare vine în casele noastre, numai dă tocul de Victor, stă la dânsul acasă. Și? Tu ești aici. Știi să nu știu voi, dar poți vă rupă, mă. Bă, și mi-au dat. Pici pe tine. Nu trebuie să dai în mine, deșteptule. Pici pe tine, bă. Unde-a fugit? Unde-a fugit? Stai că l-aștept. Eu te aștept foarte prietenos. Uite, bă, simțitul. Easy, easy. 2-1. Stai că mă dau eu. Și lasă vină și mă interesează pe mine. Ia, și zic că ăștia. Pe mine mă interesează. Stai că vreau să nu pot să-l omor. Și-o luat Emzu, mă. Ce-ai, bă, Ems? Cratatata, strela papa. Mănânc fasola și mă cap toată noaptea. Și strâng ce la... Știți așa la
TikTok care facem tot de unul. 2-1, 2-1, 2-1. 3! 3, 2, 3-1, ha, ha, ha. 3-1, ha, ha. Oare schimbăm și noi brawler? Dar noi între noi avem voie să ne uităm și brawler. Da, între noi doi, da. Uite, n-are voie. Ha, ha. Mi-a schimbat brawlerul. Eu nu. Te urăsc, uite. Fale și el, Jackie. El e prietenos la noi și vorbiți voi de dânsul. Dă-i Gonța, rupe-l! Dă-i, măi! Bă, și slab ești. Lași fug ca expert. Ești mai slabă ca nu știu ce, bă. Bă, te rupsă. Te rupsă? E, nu contează, noi avem 3-1. Și nu contează, nu trebuie să te calmezi. Trebuie să-i dai, să-l rupi. A, bă, odată, dă-i. Ce ți-ai fi bun? A, mă, dă-i mai repede. Stai. Și? Da, Mai repede. Am cu. Dă-i ready. Am cu. Am dat înaintea ta. Da. Hai că e dacă e. Hai, du-ți tu pe dânsul, du-ți tu pe dânsul. Nu pot. Pentru că mă omoară instant. Dăm și nici ceva. Tu te dișei. Bă, nu da! Mine. Și tot tu ai fugit. Și las fugi. N-am voie. Poxa. Caratatata. Mănânc zaccă și mănânc. Cât și ai? Ce? Da, 6. 6, mă. Mă, tu ești praf, mă. Sau ce faci? E nebunul, bă, ce făcut, bă. El singur fuge în direcția. Aha, da. 5, așa? 5-2 vite. Care 5-2? 4-2. Ah, mai avem un meci. Pe nimic cu brânză. Da, și vii la mine? Nu știu, nu. Mă petrești măcar. Nu. Așa. Nu. Hai să vedem cine o să piscige. Ok, nici mă apăr. Tăman, ca să-l încurajez. Voi singuri îl încurajați, dar voi singuri. Ce-ai, mă, că-i mort? Na. De așa știi și ne-l bate pe Gheorghe. Vrem să-ți lași pomană, dar văd că ești cam rău. Ce-ai, mă? Ce ai, mă? Жигули BMW. Îmi spune Costea, Жигули BMW. Bă, dar am luat ultima dată, ați văzut? Nu. Hai că încă un meci. Încă una meci. Bă, dar mai du-te și tu pe dânsul și numai eu. A? E agresiv, dați dezabonați-vă de like. Văd minus 500. Minus vreau să văd. Uite, ui. O fur pe ala. Să știți, îi spune azi și o păță la școală. Să știți că nu știe cât e 53 minus 49. Dar S-a dus în clasa întâi, l-a luat Da, învățătoarea. l-a luat învățătoarea și i-a spus învățătoarea. Da, dacă pune acolo. Dă-i ready mai repede, ștași. Dar la și chestii să vă spun ceva. La dâns nu le-au pus la nic. Eu întrebat pur și simplu. Nu le-au scris nic, nu le-au spus că acolo una alta. Eu întrebat numai. Dar eu întrebat numai, nu i-au pus puncte una alta. Și punctul. Și uite că acolo nici nu trebuie să pui punct, deșteptule. Hai. Dă-i ready mai repede. Singurul profesor că sunt Dă-i repede. punctă, măi. Sunt promus, dar sunt promuț în minte, deșteptule. Este așa. Logic. Da, e așa. Vedem. Mă, să încerc să te rup. Jucăm cu botul, maoleu. Tot cu botul meu sunt mine. Da, fac eu timp cu botul și grăiește ei. Mă omoră botul. Nu mai tot, te omoră. Tot botul. Da, botul m-a scăzut. Tot botul e mai bun. Bun, dar haidem. Noi ne ducem. Și acum Dar- cred că pe drum o să dăm... Da, mă, da.
tu, eu. Să fii viața sănătoasă. Să o roa sticla! Ha. Ok, pa! Ne vedem data viitoare!